Ia zi, mă, mâine mergem în fotbal. E, fotbal? Cât fotbal, mă, mai dă-l în... Prea mergem la fotbal, ce? Nu mai fotbal, în continuu fotbal, dă-l în... Că-mi bag de fotbal. Mă, da, ție îți place mai mult shawarma de vită sau de pui? Hai că-mi bag de shawarma, mâncăm numai shawarma, mai dă-o în... Shawarma. Să iau toți pui în... Și toate vitele în... Ai văzut, mă, Brothers? Ce brother, mă? Filmul ăla de, Ce film, mă? cu Jake Gyllenhaal, cu ăia. Dă-l că-mi bag... Că nu-mi place deloc de la prea să uită numai prea mai dă-l în... Și prea dă tot Brothers. Aiure. Mă, ție nu ți se pare că vorbești cam urât la cât de mult înjuri? E, în jur. Ți se pare ție, mă? Ce